Sunt niște întrebări complicate și una dintre ele este de ce întârzie Dumnezeu? De ce întârzie Dumnezeu? Oare de ce întârzie Dumnezeu? Pentru mulți dintre noi care se roagă de ani de zile, pentru mulți dintre noi care așteaptă o minune din partea lui Dumnezeu, câteodată poate să pară că Dumnezeu întârzie. Câteodată poate să ni se pară că rugăciunile noastre se duc până undeva la tavan și că Dumnezeu nu mai ascultă. Cum spuneam, astăzi sunt prins așa între ciocan și nicovală și vreau să vă cer ajutorul. Am un mesaj pe care l-am pregătit și un mesaj pe care trebuie să-l spun. Pe care vreți să-l... Acum, indiferent ce alegeți voi, eu am să spun pe la care trebuie să-l spun. Ele se leagă într-un fel. Pentru că sunt multe întrebări pe care le avem față de Dumnezeu și una din întrebările principale este de ce, Doamne, nu întârzii în a face dreptate pe pământ? Ca Asaf, de multe ori ne uităm la cei răi care o duc bine, sunt la București, treaba e bună, Moldova tot n-are autostrăzi, voi aveți, Domnul să vă binecuvinteze, suntem geloși pe voi. Și parcă nu se rezolvă nimic și totuși ei o duc bine. Și este foarte ușor să cazi în plasa lui Asaf, care la un moment dat spunea cei răi se fac mari, ochii lor se bulbucă de grăsime și parcă, Doamne, Tu întârzii. Sigur, putem să vedem și să înțelegem că Dumnezeu nu întârzie niciodată și că timpul Lui întotdeauna este la micron. Dacă țineți minte când s-a dus mama la Iisus și a spus, nu mai au vin, poți să faci ceva. Iisus îi spune, ce am cu tine, femeie? Nu mi-a susținut încă ceasul. Și apoi e punct și rezolvă problema. Dar între punct și următoarea propoziție, nu știm câte minute, poate chiar ceasuri au trecut. Ceea ce ne face pe noi să înțelegem că timpul lui Dumnezeu este exact. Și că nimeni și nimic nu poate să-L facă pe Dumnezeu să întârzie. Ci singurul lucru pe care trebuie să-L schimbăm în viața noastră vis-a-vis de timpul lui Dumnezeu este felul cum așteptăm. Felul cum așteptăm. Există două feluri de așteptare. O așteptare, cum spune folclorul, pară mălăiață, în gura lui nătăfleață. Hai că o să vină, așteptăm să facă, pentru că Dumnezeu oricum lucrează. Și există o așteptare biblică, o așteptare care are de-a face cu pregătirea și anticiparea miracolului. Pregătirea și anticiparea miracolului are de-a face cu credința pe care eu o am că Cel care a spus va face. Că Cel care a promis va împlini. Și am cântat despre numele ăsta mare, numele ăsta extraordinar și mi-a plăcut că mulți dintre noi am repetat așa la unison orice limbă, orice genunchi, cel mai mare nume, numele lui Iisus. Amin? Când rostim numele lui Iisus, fața noastră trebuie să se umple de bucurie, să lumineze. Nu-i așa? În America, când locuiam, erau mulți creștini pe autostrăzi și aveau semnul peștelui, cruci și așa mai departe. Dar erau unii care aveau pe spate un semn și scrie acolo, I wish I was fishing. Mi-ar fi plăcut să fiu la pescuit. I wish I was golfing. Mi-ar fi plăcut să fiu la golf. O mulțime de creștini în bisericile noastre stau cu niște fețe și se uită la predicator și le-ar trebui un semn pe frunte. Mi-ar fi plăcut să fiu în altă parte. Și mi se pare că majoritatea adunărilor noastre au de-a face cu faptul că venim să bifăm ceva, încă o bifă. Și am plecat la treburile noastre, am plecat să facem ceea ce trebuie de fapt să facem, să facem ceea ce cu adevărat suntem pasionați. Dar eu cred că eclesia, adunarea celor scoși în afară, trebuie să fie adunarea bucuriei. Și bucuria se vede pe fețele noastre. Când ai luat bacaloriatul,
se vedea pe fața ta. Când ți s-a născut primul copil, se vedea pe fața ta. Când te-ai mutat la casă nouă, se vedea pe fața ta. Nu stăteai. Pentru că exact așa te uiți acum la mine. Tu care ai râs cel mai tare, da. Tu, așa te uiți la mine. Și aici spunem că suntem în prezența Dumnezeului celui viu. Când te uiți la El, te luminezi de bucurie. Se întâmplă ceva pe fața ta. Dacă ești mai negricios, mai alb, mai cu păr, mai fără păr, nu contează. Te luminezi de bucurie pentru că El este în mijlocul nostru. Și astăzi vreau să vorbesc despre ceea ce mi-a pus Dumnezeu pe inimă. Conduceam prin cartierul ăsta frumos al vostru și am văzut o mulțime de blocuri. Soția mi-a zis, bă, ce multe blocuri sunt aici, extraordinar. Avem și noi un cartier acolo, Miroslava se cheamă, a început să devină ca Florești. Mulți oameni s-au mutat acolo și așa parcă am simțit din partea lui Dumnezeu o greutate pentru voi și o misiune pe care o aveți și trebuie să o împliniți aici. Și misiunea n-are de-a face cu când va lucra Dumnezeu, pentru că Dumnezeu lucrează. Amin? Dumnezeu lucrează și astăzi. Mi-am deschis biserica acum 7 ani într-un mediu foarte complex. Foarte complex. Și după 7 ani de frământări și greșeli pe care le-am făcut și o mulțime de lucruri ca oameni pe care am încercat să le facem și poate nu ne-au ieșit cum am vrut noi, astăzi când tragem linia ne uităm și vedem ceea ce a făcut Dumnezeu rămâne. Și problemele noastre cele mai mari acum sunt cu spațiul care nu ne mai ajunge, cu programele care trebuie să le facem mai multe, cu mulți oameni pe care trebuie să-i slujim. Și am înțeles că de fapt Dumnezeu lucrează. Și astăzi cu putere cum lucra și acum 2000 de ani. Pentru că dacă vorbim de un Dumnezeu care nu se schimbă, vorbim de același Dumnezeu activ în viața bisericii Lui. Un Dumnezeu care lucrează cu semne și minuni și astăzi. Pentru că m-am născut în biserică penticostală și bunicii mei au fost slujitori. De fiecare dată când auzeam în Faptele Apostolilor că biserica creștea cu ajutorul Duhului Sfânt, credeam că Duhul Sfânt îi ia de urechi și îi bagă în biserică. Ca acolo să-i mustrăm noi bine. Așa am crezut multă vreme. Până mi-am dat seama, de fapt, că biserica crește cu ajutorul Duhului Sfânt înseamnă că în biserică sunt recunoscute darurile Duhului Sfânt și alea sunt lăsate să funcționeze. Pentru că atunci când învățătorul învață, oamenii se zidesc. Când evanghelistul predică, oamenii se pocăiesc. Când cârmuitorul, administratorul lucrează, lucrurile sunt bine și avem de toate. Dar când începem să purtăm alte pălării și să facem alte joburi care nu ne aparțin, aici intervin problemele. Aș vrea astăzi foarte mult să aduc viziunea lui Dumnezeu generală pentru biserica evanghelică română din țărișoara noastră sau poate și din diaspora, pentru că vreau să mă limitez la națiunea noastră, să aduc această viziune generală, să o aduc la nivelul tău personal. La ceea ce tu ai de făcut acum. Nu de mult am terminat o serie de predici la Rema numită Influencer. Sună funny, nu? Dar de asta am numit-o Influencer. Și am pornit de la ideea că fiecare creștin este un influencer. Acolo unde ne-a așezat Dumnezeu, suntem niște semne, niște mărturii, Biblia vorbește despre asta, și oamenii se uită la noi. Se uită la noi să vadă cine este cu adevărat Domnul nostru. Și poate se spune, poate influencerii sunt cei care cântă și au vizualizări pe YouTube, sunt cei care predică și sunt văzuți. Și eu îți spun astăzi că fiecare creștin cel cunoaște pe Dumnezeu, trebuie să influențeze pe cei din jurul lui. Nu poate, ci trebuie. Trebuie.
Asta este voia lui Dumnezeu. Influencerii nu sunt primarul sau senatorii sau oamenii mari de afaceri, nu. Toți suntem pentru că toți avem o influență în sfera noastră de influență. Fiecare dintre noi avem o influență față de cei din jurul nostru. Și ceea ce vreau să înțelegi astăzi este că Dumnezeu te-a așezat strategic acolo unde ești. Nimeni nu este la voia întâmplării. Nimeni nu este accidental acolo unde este, ci Dumnezeu vrea ca tu să fii astăzi aici în Cluj și să-ți faci treaba așa cum ar trebui să o faci. Și astăzi avem în Biblie un pasaj extrem de important care ne va ajuta să înțelegem de fapt ceea ce vrea Dumnezeu de la noi. Ceea ce Dumnezeu așteaptă de la fiecare, de la fiecare creștin, de la fiecare slujitor, și îl găsim în Fapte, în capitolul 16. Și vom citi despre Pavel și Sila. Am citit de multe ori de aici și poate mulți dintre noi am auzit, știu eu, multe predici despre faptul că Pavel și Sila făcuseră niște minuni extraordinare. În special, era o roabă care îi urmărea peste tot și care le făcea reclamă. Da? Un fel de Facebook de ăsta a vorbit. Era că avea o portavoce și striga: aceștia sunt robii lui Dumnezeu, aceștia sunt slujitorii celui preanalt care vă vestesc calea salvării. Și a făcut multe zile chestia asta. Și ceea ce nu-mi iese din cap, pentru că noi vrem să ieșim în afară și să povestim și să spunem oamenilor, nu-mi iese din cap faptul că la un moment dat Pavel s-a enervat. S-a enervat. Pentru că Dumnezeu nu are voie de reclama diavolului. Și Pavel se întoarce mâhnit, nervos, și poruncește Duhului din femeie și spune: în numele lui Iisus Hristos ieși din ea. Și în aceeași oră, în aceeași moment, Duhul a ieșit din femeia respectivă. Stăpânii roabei care câștigau bani buni în urma a ceea ce făcea femeia, i-a prins pe Pavel și Sila, i-au dus la conducători, i-au băgat în temniță. Și zice că i-a băgat în temnița interioară, era una exterioară unde stăteau ăștia care furau o pâine, mai aveau ofense mai mici. Dar ăștia, Pavel și Sila, au fost prinși în temnița interioară cu picioarele în butuci. Și foarte interesant. Foarte interesant. Zice Pavel și Sila, la miezul nopții, se rugau și cântau laudele lui Dumnezeu și prizonierii îi auzeau. Fiți atenți! Fiți atenți! Ai o zi extraordinară de evangelizare, oamenii se întorc la Dumnezeu, faci exorcizări și în loc să sfârșești la o masă bogată sau într-un pat confortabil, să te bucuri și tu de roadele misiunii tale, ajungi în temniță bătut măr, cu picioarele în butuci, nu știu cum poți să dormi cu picioarele prins și să stai practic înșezut. Și la miezul nopții, Pavel și Sila cântau Domnului cântări de laudă și ceilalți prizonieri îi auzeau. Și dintr-o dată, un mare cutremur de pământ s-a făcut, s-au zguduit temeliile închisorii și îndată toate ușile s-au deschis și legăturile fiecăruia s-au dezlegat. Și temnicerul s-a trezit din somn și când a văzut lucrul ăsta, desperiat, în confuzie, văzând că ușile închisorii erau deschise, și a scos sabia și a vrut să-și facă sepucul. Pentru cei care nu știți ce înseamnă sepucul, n-ați citit Shogun, uitându-mă peste voi, înseamnă că majoritatea, că sunteți foarte tineri, a vrut să-și facă harakiri. Pentru cei dintre voi care nu știți ce înseamnă harakiri, înseamnă să se sinucidă. Și atunci, Pavel a strigat cu voce tare spunând: nu-ți face niciun rău, că suntem toți
aici. Atunci el a cerut o lumină, cine? Temnicerul. A s-a dus acolo înăuntru și a venit tremurând înaintea lui Pavel și lui Sila. Știți ce îmi spune mie tremurândul ăla lui? Îmi spune că atunci când s-a uitat la Pavel și la Sila, a înțeles că ăștia sunt deosebiți. Mă, care dintre noi n-ar fi luat-o la fugă? Care dintre noi n-ar fi fugit? Aleluia, Doamne, ai răspuns la rugăciune. Am plecat, s-a terminat. Temnicerul s-a uitat la ei și a spus, ăștia sunt oamenii lui Dumnezeu, ăștia sunt oameni deosebiți. I-a dus afară și le-a spus așa, domnilor, ce să fac ca să fiu salvat? Ați văzut? Nu se spune nimica de predică, se spune că ăștia cântau. Imaginează-ți după câteva cântece deja oamenii să se predea. Domnule, ce să fac? Ce să fac ca să fiu salvat? Și ei au răspuns, crede în Domnul Iisus Hristos și vei fi salvat tu și casa ta. Tu și casa ta. Domnilor, ce să fac? Ce să fac? Acum, cuvântul casa ta acolo este cuvântul oikas. Care nu înseamnă numai familia, numai servitorii tăi, numai cei care aparțin casei tale, ci sunt cei, toți cei care sunt sub influența ta, pe care îi vei impacta tu prin modul în care trăiești. Matei 10:6, Hristos le spune, ci mergeți mai degrabă la oile pierdute ale casei lui Israel. Cuvântul este oikas. Oile pierdute din sfera voastră de influență. Cei pe care Dumnezeu i-a hărăzit să fie în sfera voastră de influență. Și ai să întrebi, oikas, care este sfera mea de influență? Vreau și eu să fiu eficient. Doamne, de ce întârzi în a-ți împlini promisiunile? Dumnezeu nu întârzie, ci Dumnezeu te-a trimis pe tine. Dumnezeu nu mai trimite îngeri, deși are la dispoziție heruvim, arhangheli, tot felul de îngeri poate să trimită, dar nu. El a încredințat slujba aceasta ție și mie. Dumnezeu nu întârzie, ci Dumnezeu te-a trimis pe tine. De ce întârzi, Doamne? Eu nu întârzi. Tu ești cel care zăbovești. Tu ești cel care aștepți să vină timpul potrivit, biserica potrivită, păstorul potrivit, ca să începi cu adevărat să fii influent. Ascultă-mă bine. Oare care este oikas? Care este sfera noastră de influență? Care este cea care ți aparține ție? Prima sunt oamenii tăi. Cei ce sunt lângă tine sunt în influența ta. Sociologii au calculat că în sfera zilnică noastră de influență sunt circa 12 oameni. Au calculat ei 12 ore în care ești activ, poți să întâlnești în medie un om pe oră. Poți să dai unui om într-o zi o oră din viața ta. Asta evident este un calcul, o medie. Da? Apropo, aceeași statistică spune că un tată petrece în medie 7 minute cu copilul pe zi, 7 minute, da? 7 minute ori 7 fac 49 de minute. Noi sunt tați printre noi care nu stau nici măcar o oră cu copiii lor pe săptămână. Dar asta este o altă probă și o altă predică. Iisus îi spunea îndrăcitului din Gadara, după ce îndrăcitul a fost eliberat, a spus, vreau să merg cu tine, merg la tine la biserică. Și Iisus îi spune, nu. Tu mergi acasă, oikas, la prietenii tăi și povestește-le ce lucruri mari a făcut Domnul pentru tine și cum a avut milă de tine. Nu Romani sau Apocalipsa. Oamenii nu sunt interesați de astea. Oamenii nu știu ce sunt astea, nu știu cu ce să mănâncă astea. Nu teologie, ci spun-le povestea ta. Pentru că oamenii ce te ascultă zilnic sunt oamenii care au venit în oikas, în sfera ta de influență. Avem în Iași multe mărturii de genul acesta în ultimii 7 ani. Și mi-aduc aminte de una care iese poate mai mult în evidență. Erau două fete gemene ce veneau la noi la biserică. Lucrau la un magazin second hand.
Fetele erau niște evangheliste și sunt niște evangheliste extraordinare. Cum intra cineva, intra în vorbă cu ei și îi spuneau de Iisus. A intrat o doamnă, Ana, pe nume Ana. Și au început să-i arate haine și apoi au întrebat-o de Dumnezeu. Cum? Și au invitat-o la biserică. Și a zis, am eu biserica mea, merg eu la bisericile mele, nu este problemă. Și a mai trecut, au mai venit odată, i-au spus iar a invitat-o. La un moment dat, după ce a insistat atâta, au scos din gura ei că vine. Și Ana se duce acasă la soțul ei și spune, băi, uite, vine duminica și am promis că merg și mi-e rușine de fetele alea, că tot mă duc în magazin acolo. Ce spui, mergi în duminică? Ăsta spune, da, du-te tu, nu, că nu mă duc fără tine. Long story short, cum spune americanul, au venit amândoi la biserică, au intrat la Rema, i-a plăcut și nu prea el, în prima zi, a zis, ăsta e locul meu. El a început să vină la biserică și ea a început să vină cu el. Aveau o fată și un băiat și ăștia au început să vină la biserică, amândoi adulți. Și ăștia au adus pe alții și cred că am numărat prin mărturia celor două gemene. 7 oameni s-au botezat. Oameni care nu aveau nicio treabă cu evanghelicii, oameni care erau pierduți complet în lume, oameni care și-au găsit un scop. De ce? Pentru că fetele acelea au înțeles că în sfera lor de influență trebuie să vorbească despre cea mai mare minune din viața lor. Care nu este o biserică, nu este o comunitate, deși aici oamenii vin să fie vindecați, ci este un nume și o persoană, Iisus Hristos Domnul. Așa că în sfera ta de influență trebuie să fii activ. Oikos înseamnă pe lângă oamenii tăi și locul tău. Acolo unde ești tu acum este exact locul unde vrea Dumnezeu să fii tu. Da. Exact acolo unde ești tu vrea Dumnezeu să fii. Nu ești la întâmplare în Cluj. Ești pus aici cu o misiune. Fiți atenți ce spunea Pavel atenienilor. Și a făcut dintr-un singur sânge toate națiunile oamenilor să locuiască pe fața pământului și a hotărât timpurile dinainte rânduit și le-a rânduit și granițele locuinței lor. Ai auzit? Dinainte Dumnezeu a vrut să stai unde stai tu. Să influențezi pe oamenii pe care trebuie să influențezi acolo unde ești. O mulțime de oameni extraordinari cunosc, oameni care au planuri fantastice, viziuni foarte puternice, lucruri mărețe pe care nu le-au făcut niciodată, fiindcă sunt tot cu valiza făcută. Oameni care nu s-au mutat niciodată pe un câmp de misiune, oameni care niciodată n-au făcut nimic pentru că ei au un plan, au o viziune, numai că nu se mișcă nicăieri. Sunt oamenii care nu cred că Dumnezeu i-a așezat în locul în care trebuie și care tot așteaptă să se mute, să găsească o biserică care, într-adevăr, să facă lucrarea lui Dumnezeu, un păstor care să predice cu adevărat cuvântul, o trupă de închinare care să cânte cu adevărat, că ăștia nu sunt așa de ok, și tot așteaptă și tot așteaptă să se întâmple și nu se mai întâmplă nimic. Când eram adolescent, citeam foarte multe cărți. Nu pentru că am fost foarte deștept, ci pentru că nu se inventase PlayStation și Xbox. Da? Și toate gadgeturile astea. Nu mai puneți atâta presiune pe tineri, pentru că dacă voi erați în locul lor, făceați la fel. Okay? Și încercați să-i ajutați prin această junglă nenorocită care prinde pe mulți astăzi. Și nu avem ce face altceva. Televizorul, ce începea la ora 6 și termina la 7:30 pentru cei mai albi la păr, nu? N-a prea avea ce să faci. Și citeam foarte multe romane și la un moment dat am ajuns să cred că sunt născut în timpul greșit. Citeam romanele lui Carl May cu Vinetu, și mă visam pe un cal și eu, mamă, ce caut eu aici la bloc, în Iași? 4 copii în 3 camere, ce fac eu aici? Eu trebuia să mă nasc la curtea lui Ludovic al XIV-lea, nu? Mai este cineva aici ca mine? E unul care a făcut așa. Am înțeles, brother. Thank you. Am prins o carte foarte bună. Am uitat cum se cheamă și autorul ei. Dar nu mai contează acum.
care descria cu adevărat cum arăta curtea regelui, Ludovic, în Evul Mediu. Și spunea cu lux de amănunte unde mergeau ei la baie. Și faptul că erau certați cu apa și considerau că îi blestem dacă te speli. Și am înțeles și de ce s-au inventat perucile. Ca să nu sară păduchii de la unul la altul. Pentru cei care nu știați. Și atunci am înțeles că atunci când a scris cei trei mușchetari, Alexandru Dumas a lăsat deoparte mirosurile și toate lucrurile astea pentru că a vrut să romanțeze și am dat slavă lui Dumnezeu și am mulțumit că trăiam pe vremea aia în Iași la trei camere cu patru copii, dar aveam apă curentă și canalizare. Slăvit să fie Domnul pentru asta. Așa că acolo unde ești, chiar dacă poate momentan nu-ți place, Dumnezeu a hotărât să fie acolo. Trăim niște timpuri absolut incredibile și dacă dăm voie să spun, suntem așa de aproape de revenirea Lui, suntem așa de aproape de împlinirea tuturor lucrurilor, încât de multe ori uităm ce har deosebit avem și că faptul că trăim într-o generație binecuvântată. Chiar dacă nu-ți prea place acolo unde ești, nu ești la voia întâmplării, ci ai fost așezat acolo unde ești ca să câștigi pe oameni pentru Hristos. Oikos, dincolo de oamenii tăi și de locul tău, înseamnă pasiunea ta. Da, vorbim în biserică despre pasiunile tale. Da, pentru că cel care te-a creat, te-a creat în felul ăsta. Cel care te-a creat, ți-a dat pasiune, lucru care te face pe tine să vibrezi într-un mod deosebit. Ai o pasiune, ești atras de ceva, activități, slujiri, domenii. Sunt unele lucruri care te atrag și altele pe care nu le bagi în seamă. Unii au primit acest dar al evangelizării. Noi îi spune outreach, e un termen luat de la americani, tot ne-am super americanizat, dar sună foarte bine. Outreach. Îl prins pe ăla din afară. Unii sunt pasionați maxim de evangelizare, de a merge afară. Alții de întrajutorări. Nu pot să vadă pe oameni că au nevoie. Alții de studiu, de educarea copiilor. Oikos este sfera ta de influență, înseamnă locuri, oameni, pasiuni. Și îmi doresc cel mai mult pentru biserica mea și pentru biserica voastră, ca oamenii să lucreze acolo unde sunt pasionați. Dacă în momentul ăsta, în slujirea ta, nu ești pasionat, trebuie să faci un pas în spate, să vezi ce se întâmplă, să găsești locul care te atrage, te pasionează și să faci lucrul ăla. Pentru că atunci n-ai să mai fii obosit, niciodată nu vei duce lipsă de resurse, pentru că aia este pasiunea ta, este darul lui Dumnezeu pentru tine, este misiunea ta. Nu te mulțumi cu mediocritate, cu călduți, pentru că mediocritatea și călduțul omoară bisericile noastre. Mentalitatea că merge și așa, că se poate și așa, Că este ok și așa. Nu te mulțumi cu asta. Pentru că Domnul astăzi lucrează în generația noastră. Există o întâlnire miraculoasă ce a avut loc în 1975 între doi oameni, doi generali mari al lui Dumnezeu. Unul este Lauren Cunningham, fondatorul Youth with a Mission, și celălalt este Bill Bright, fondatorul Campus Crusade. Erau prieteni foarte buni și s-a nimerit în programul lor să slujească în același oraș, în locuri diferite. Și au vorbit unul cu celălalt ca să se întâlnească la un mic dejun. Și au spus, uite care-i treaba, dimineața ne întâlnim la micul dejun și apoi plecăm amândoi să ne facem treaba. Când înainte să ajungă să întâlnească, în noaptea respectivă, Lauren a avut un vis din partea lui Dumnezeu și l-a notat pe o hârtie, s-au întâlnit la micul dejun și Lauren îi spune lui Bill, vreau să împărtășesc cu tine o viziune, un vis pe care l-am avut noaptea cealaltă. Și Bill îi spune, wow, și eu am avut un vis. Și eu am avut o viziune.
Lorin spune, uite că mi-am notat pe hârtie și vreau să-ți arăt, și el scoate un șervețel și eu. Am avut un șervețel pe noptieră, l-am notat și eu. Și visul pe care Dumnezeu le-l-a dat amândoror oameni este o viziune care vorbește despre societatea care va fi societatea noastră, care este construită și are 7 munți. 7 munți sunt cele 7 instituții care sunt în societate, 7 instituții în care creștinii trebuie să ajungă și creștinii trebuie să aibă influență. Ceea ce au înțeles ei este că 6 dintre ele sunt influențate de cel rău. Și ele trebuie să ajungă din nou sub influența lui Dumnezeu. Și au înțeles că pentru ca să biserica să aibă o influență pe pământ, creștinii trebuie să acceseze fiecare din sferele acestea. Prima dintre ele, că vi le enumăr așa pe scurt, prima este biserica. Evident, biserica este locul unde oamenii se mântuiesc. Apoi este guvernul, politică, decizii, arta, entertainmentul, educația, să nu uităm că 100 de ani în urmă educația era prin excelență creștină. În România abecedarul se făcea pe psaltire. Cele mai prestigioase universități care astăzi se fălesc cu progresismul lor, Princeton, Oxford, au fost creștine, au fost fondate de teologi. Și astăzi se fălesc cu liberalismul lor. Deci 4 educația, 5 businessul, asta este coloana vertebrală a economiei, 6 media, televizorul și internetul, 7 este familia. Și istoria ne învață că atunci când familia s-a prăbușit, civilizația s-a prăbușit. Avem oameni aici care sunt într-una din sferele acestea. Ascultați-mă bine. Ce ar trebui să facem noi? Ce spuneau ei? Este că fiecare dintre noi trebuie să avem o influență acolo unde ne-a așezat Dumnezeu, în una din sferele acestea. De fapt, uitându-mă aici, noi am mai adăugat la ea și încă una, se numește sănătatea și știința, fiindcă avem mulți medici acolo. Dar ceea ce este important și cred, dincolo de ce au crezut oamenii aceia, este că biserica și credința trebuie să fie mijloace prin care acestea încep să funcționeze. Nu poți să-ți lași credința acasă când mergi la cabinet, ca medic. Nu poți să spui, gata, am băgat-o în dulap, am închis cheia și mă duc și sunt un medic, dar mi-am lăsat credința acasă. Nu poți să intri în tramvai și să lași acolo în tramvai credința și să mergi la universitate ca și cum nu ai nicio treabă cu Dumnezeu. Dar nu poți să-ți lași credința în dormitor și să mergi la business. Credința, dacă o ai, ea nu numai că te urmează, ci te și ghidează. De asta spunea Iisus când se ruga Tatălui în grădină, sfințește-i prin adevărul tău, cuvântul tău este adevărul. Poate să te întrebi, ok, sau înseamnă că după ce spui, înseamnă că trebuie să mă duc la seminar. Nu oricine trebuie să meargă la seminar. Dacă ești chemat să te dedici complet slujirii, e ok. Dar dacă nu, vezi acolo unde te-a așezat Dumnezeu, în sfera respectivă de influență. Și acolo fii cel mai bun. Acolo fii excelent. Șadrag, Meșac și Abednego și Daniel nu au fost ridicați. Nu au fost puternici și influenți, fiindcă au fost buni teologi. Știau profețiile. Vedem din rugăciunile lor, vedem din felul cum le știau, dar nu de asta au fost ei promovați de împăratul Babilonului. Nu au fost promovați fiindcă au știut să închidă gura multora pe Facebook. Nu. Au fost promovați fiindcă au fost excelenți. Au fost cei mai buni acolo unde i-a așezat Dumnezeu. Și nu le-a fost ușor. La curtea unui împărat păgân, niște tineri evrei care au avut caracter, niște tineri evrei care au fost siguri pe chemarea ce le-a făcut Dumnezeu, dar în același timp niște tineri evrei care au fost excelenți acolo unde i-a așezat Dumnezeu. Despre Iosif, Scriptura vorbește că pe tot ce punea mâna se transforma în aur. Iosif a avut o influență extraordinară și acasă la taică-su, deși frații lui l-au urât.
dar l-a urât pentru că el era bun. Iosif a avut un dar extraordinar de administrare pe care l-a exercitat cu excelență în casa tatălui său, la Potifar, nimic nu mișca în casa aia fără el, în temniță, nimic nu mișca în temniță fără el și mai târziu în Egipt ca primul ministru. Chiar faraon a spus, prin mâna ta vor trece toate. Suntem și avem o influență voluntară și involuntară. Influențăm oamenii nu numai când suntem sub lumina reflectorului, ci și atunci când stăm în stația de autobuz. Și atunci când mâncăm la restaurant sau stăm la rând la supermarket. Dumnezeu ne-a așezat în mod intențional unde suntem ca să avem o influență. Și acolo unde te-a așezat Dumnezeu, trebuie să înțelegi care este moneda de schimb. Care este moneda de schimb acolo, în sfera ta de influență? În artă este creativitatea. Ca să fii ascultat și respectat, trebuie să fii cel mai creativ. În business, de exemplu, este aprovizionarea. Dacă ai aprovizionarea, ai reușit în business. În medicină este research și tehnologie, nu? Materiale noi, tehnici noi. Fii excelent acolo unde te-a așezat Dumnezeu. Cumva, am primit un mesaj greșit, că toți trebuie să fim predicatori și toți trebuie să știm, wow, să răspundem din Apocalipsa, din Romani. Nu e rău asta, trebuie să știi, trebuie să citești cuvântul. Dar moneda de schimb și autoritatea pe care o câștigăm în fața oamenilor are de-a face cu excelența noastră, cu modul cum ne facem treaba acolo unde ne-a așezat Dumnezeu. Și e foarte simplu de înțeles asta. De când este lumea, oamenii tind să asculte și să respecte pe oamenii care au realizat ceva. Pe oamenii care sunt buni în ceea ce fac ei. Oamenii din jurul nostru tind să asculte pe cei care au reușit într-un domeniu și este absolut normal. Dacă vei fi excelent acolo unde ești, dacă ești învățătoare, profesoară, medic, electrician, dacă ești excelent croitor sau frizer, dacă îți faci treaba bine, omul care stă și se uită la tine are tendința să te asculte. Dar dacă nu îți faci treaba bine, poți să bați. Să bați gura și să știi Biblia și să-i spui din psalmi și să-i dai link-uri cu, era să spun numele predicatorului, dar toți știți despre cine e vorba sau mai mulți predicatori pe care îi urmăreți, că nu se întoarce nimeni. Întotdeauna le spun alor mei, e bine să le spui oamenilor despre cei patru evangheliști, dar nu uita că a cincea evanghelie ești tu, oamenii se uită la tine, oamenii nu vor deschide Biblia. Nu interesează de Biblie, au ei multe cărți și multe Netflix-uri. Oamenii se uită la tine și se uită la mine. Acolo unde ești așezat trebuie să faci treaba cu excelență. Îmi place mult de împăratul David. Atât de mult îmi place de David că i-am pus numele întâiului meu născut David. Și când ajung în cer, bineînțeles vreau să văd pe Iisus, asta e cel mai important, dar vreau să vorbesc cu David și cu Pavel. Lui Pavel am să-i pun niște întrebări din Romani, pe care și astăzi mă chinui să... Și pe ăla care a scris Evrei, deși eu cred că Pavel e ăla, că zice acolo, cu puține cuvinte v-am scris, numai Pavel putea să spună asta, am niște întrebări acolo din Evrei 5, care mâncă-mă... Dar aș vrea să vorbesc cu David foarte mult și să-i pun niște întrebări, pentru că el a fost un influencer extraordinar acolo unde l-a așezat Dumnezeu. La început, când era un prunc, așa de vârsta teenagers ăștia, băieții ăștia frumoși, îmi place de ei că arată ca David toți. Ați înțeles ce a vrut să spun? Cine a lăsat? Ok. Nu prea era gilet pe atunci și nici stiliști. Când era adolescent ca ei, la oi, a avut o influență pozitivă. Apăra oile. Prindea ursul, lupul, nu știu ce sal a făcut ăla, dar îi făcea bucăți. Mai apoi a fost o influență pozitivă la curtea regelui chinuit de demoni. Când începea David să cânte, regele se liniștea. Apoi a fost o influență extraordinară față de prietenul lui cel mai bun, Jonathan,
un lider loial și credincios pentru cei care l-au urmat, un rege plin de har pentru supușii lui. Și am înțeles o lecție foarte importantă când m-am uitat la David. Când ești în voia lui Dumnezeu, când voia lui Dumnezeu devine prioritatea ta și inima îți bate precum bate inima lui Dumnezeu, dorințele tale sunt pentru El, îți dorești ca Iisus să se sfințească numele Tatălui, atunci Domnul devine desfătarea ta. Psalmul 37 spune David, Domnul să-ți fie desfătarea. Cuvântul în ebraic acolo vorbește despre slava miresei. Când mirele se uita la mireasă, mireasa avea o slavă. Despre desfătarea aia vorbește și spune, când Domnul devine desfătarea ta, El îți va da tot ce-ți dorește inima. Mulți așteaptă ca Dumnezeu să le dea tot ce dorește inima, dar ei sunt departe, departe de Dumnezeu. Domnul îți dă tot ce-ți dorește inima atunci când El este desfătarea ta. Oameni buni, Dumnezeu a pus ceva valoros în voi, în fiecare de aici. Dumnezeu v-a ales nu pentru ceea ce erați, ci pentru ceea ce puteți deveni. Asta îmi place cel mai mult la Dumnezeu. Că dacă mă alegea pentru ceea ce eram, nu aveam cum să fiu ales, că nici cel mai frumos, nici cel mai deștept, nici cel mai pocăit, nici cel mai citit nu sunt și nu eram. Ci m-a ales pentru că a văzut potențialul. La fel se uită Dumnezeu la fiecare dintre voi. Indiferent care ești, ce vârstă ai, Dumnezeu te-a ales și a pus ceva prețios în tine. Sunt unii dintre voi care au intrat aici și cea mai mare deranj a lor au fost scaunele goale. Pentru că ei au primit o chemare de evanghelist. Voi sunteți oamenii care trebuie să mergeți și să aduceți. Voi ați primit din partea lui Dumnezeu această sensibilitate. Sensibilitatea asta este de la Dumnezeu. Alții care au intrat aici au un dar de compasiune. L-ați văzut pe unul că stă singur și a spus, bă, dar nu se duce nimeni să-i spună bună ziua, să-i spună pace. Pentru că ați primit acest dar de compasiune. Domnul a făcut asta. Unii poate au văzut niște cabluri puse cum nu trebuie, un scaun pe la intrare care nu era unde trebuie și s-a repezit să-l pună la loc pentru că ați primit un dar de administrare. Domnul a făcut asta. Sunt unii aici cu darul de leadership sau de predicare. Vă uitați acum la predică și spuneți, pot mai bine să predic ca popa. Și asta e de la Domnul. Nu știu dacă tot e de la Domnul, dar asta cred că e de la Domnul. Că Domnul te cheamă pe tine să faci ceva. Le spun alor mei, sunt foarte mulți tineri care slujesc acolo și le spun, toți mă întreabă, care e chemarea mea? Care e chemarea mea? Și eu le spun, durerea ta e chemarea ta. Durerea ta e chemarea ta. Acolo unde te doare, ceea ce te deranjează, aia trebuie să faci pentru Dumnezeu. Pasiunea ta este sfera ta de influență. Atenție! Cum facem asta? Cum ieșim de aici? Pentru că dacă am venit la biserică și nu mai am auzit ceva fără să căpătăm o direcție și să avem practic ceva de făcut, nu este suficient. Și vă mulțumesc că m-ați întrebat cum facem și cum ajungem aici. Primul lucru trebuie să ne uităm la maniera noastră. Maniera noastră. Asta îmi spunea mama când mergeam la doctor. Ai grijă să nu mă faci de râs. Adică ai grijă la maniera ta. Vezi cum te comporți. Vezi cum vorbești când intri de bună ziua. Uite-te în ochii omului când dai mâna cu el. Zâmbește-i frumos. Nu mă fă de râs, fii cu minte. Ai grijă la maniera ta. Ai grijă cum te exteriorizezi. Poate sunt unii aici care zic, băi, eu de 20 de ani tot încerc să mă schimb și nu reușesc. Încerc să-mi schimb atitudinea. Încerc să fiu mai bun. Vrei să fii provocat? E foarte simplu, să fac eu o provocare. Am făcut-o și la mine în biserică. În sfera ta de influență sunt oameni care au aceeași pasiune cu tine. Hai să spunem că îți place tenisul de câmp. Și mergi în mod regulat, săptămânal, cu niște oameni care nu sunt neapărat membri în vreo biserică, la tenis. Fă un grup la tine acasă, într-o vineri seara sau sâmbătă, când nu se întâmplă nimic la biserică. Și cheamă-i la tine la un ceai sau la un rog. La o friptură, ce poți tu să faci? Ai să vezi că se întâmplă ceva când îți vin câțiva oameni la un grup mic acasă, înainte cu o oră te ceri bine cu nevasta.
calea nu-i gata, hârtiile nu-s puse unde trebuie, scaunele nu, n-ai dat cu aspiratorul, uite ce s-a întâmplat. Și cu 5 minute înainte să vină, ca printr-un miracol, vă împăcați. Păi dacă îți vin oamenii acasă, normal, ce să faci? Te găsesc îmbufnat acolo? 5 minute înainte să-ți vin oamenii, vă împăcați. Toată casa, lună, totul pus la punct, cu 5 minute înainte vă împăcați și vă zâmbiți. Ce înseamnă asta? Aveți grijă la maniera voastră. Aveți grijă cum vă purtați în fața celorlalți. Da? Pavel spunea, purtați-vă cu înțelepciune față de cei din afară. Răscumpărați vremea, vorbirea voastră să fie totdeauna dreasă cu har, cu sare, ca să știți cum trebuie să răspundeți fiecăruia. Colosem 4. Ne sfătuiește Pavel să fim ipocriți în afară? Nu! În niciun caz! Ne sfătuiește să ne comportăm cu cei din afară cum ne comportăm la medic. Bună ziua! Zâmbește, privește în față, fii deschis. Fii tu, dar fii deschis. Ai grijă la maniera ta. Apoi, pentru a fi eficient și a ieși din amorțeală și a fi cu adevărat ceea ce Dumnezeu vrea să fii, recunoaște momentul. Recunoaște momentul. Noi spunem că suntem călăuziți de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu și totuși o mulțime de momente trec pe lângă noi. Ca și cum Duhul Sfânt ar fi așa o ceață sfântă, o putere care vine și te dă jos, ca și cum Duhul Sfânt nu este Dumnezeu suveran care trăiește, locuiește în noi. Adeseori, în viață am fost puși în fața unor momente cheie și am zis să meargă unul care e calificat. Eu trebuie întâi să-mi iau doctoratul și apoi să mă folosească Dumnezeu. Cum spuneam, ce îmi place maxim la Dumnezeu este că El nu cheamă pe cei calificați, ci califică pe cei chemați. Haleluia, Doamne! Și Pavel spunea, uitați-vă între voi, nu sunt mulți de viță nobilă, nu sunt mulți doctori, docenți, ci voi sunteți oamenii de rând. Voi sunteți, cum i-au numit farisei și cărturarii, idiotes, nu? Și agramatoi. Necărturari și oameni simpli. S-au mirat că niște necărturari, agramatoi și idiotes, niște cărturari și oameni simpli vorbeau cuvântul lui Dumnezeu și se pocăiau oamenii. Wow, agramatoi și idiotes, ăștia suntem noi. Ăștia suntem noi. Dar Dumnezeu lucrează prin noi pentru că Duhul Lui se odihnește peste noi. Binecuvântat să fie Domnul. Și nu recunoști momentul, atenție, momentul potrivit nu trebuie să-l inventezi tu. Îmi place așa de mult cercetarea Domnului în biserică. Este lucrul meu favorit, prezența lui Dumnezeu, experimentarea prezenței, că e la închinare, să dea Domnul să fie tot timpul, că e la predică, nu contează. Prezența lui Dumnezeu îmi place să stau în prezența Lui. Dar știți ce urăsc cel mai mult? Contrafacerea prezenței lui Dumnezeu. Forțarea, că e vena de la gât care se vede, că e repetarea non-stop a acelui refren până leșinăm toți, că e ce vreți voi, aia este contrafacere. Nu este prezența cu adevărat a lui Dumnezeu. Noi suntem chemați să recunoaștem atunci când Dumnezeu ne spune ceva, atunci când Dumnezeu vine în mijlocul nostru. Domnul spune, inima omului își plănuiește calea, dar Domnul îi hotărăște pașii. Tu crezi că îți faci programul? Tu crezi că ai atâta putere să-ți faci tu programul și să te duci tu în dreapta și în stânga? Tu crezi că ești așa de independent, autonom? Biblia spune că Domnul hotărăște pașii credinciosului. Domnul este Cel care te-a adus aici, Domnul este Cel care îți vorbește în dimineața asta, Domnul este Cel care călăuzește viața ta. Deci, în primul rând, maniera ta. Felul cum tu te comporți în fața celor de afară. Cum îl arăți pe Iisus celor din afară? Apoi momentul. Trebuie să te rogi pentru momentul potrivit. La noi la Rema am pregătit niște carduri, se cheamă cardurile recunoștinței. Și le-am dat oamenilor să meargă cu ele prin portofel, prin buzunare.
și să recunoască momentul când Dumnezeu îi cheamă să influențeze pe alții. Că ești comanzi cafeaua și vezi pe cineva că vine după tine și plătești cafeaua și îi spui, uite, plătesc cafeaua celuilalt, dă-i cardul ăsta. Și pe card este biserica și un mesaj care spune Dumnezeu te iubește. Că este la o benzinărie să plătești un plin pentru o femeie care vezi că are mai mulți copii și își dai seama și... Da, e foarte important ca Dumnezeu să-ți vorbească de momentul ăla. Am pățit-o câteva luni în urmă. Eram cu fetele mele la mall acolo și comandam ceva la ecranul ăla. La un... Cred că era McDonald's, parcă. Sau nu, era KFC. Nu mâncați la KFC decât foarte rar. Și eram acolo foarte ocupat, vorbeam cu cineva la telefon, fetele erau aici și la un moment dat vine unul de ăsta așa, mai mic, mai firav și mai închis la culoare și spune, dă-mi și mie un ban. Dar eu, pentru că eram foarte ocupat, zic, bă, pleacă de aici, lasă-mă. Și mi-am comandat, am plecat și în drum spre casă, Sofia, aia mica mea, zice, dacă era flămând, tu de ce l-ai alungat? Oh, mai bine dădea o palmă. Mă, ce ciudă mi-am fost că am pierdut momentul să-i arăt copilului, de fapt, fetelor mele, să le arăt cum ar proceda Hristos. Am început eu să-i spun, bă, dar ăștia asta fac. Ăștia n-au nevoie de mâncare, ăștia voiau bani. Am zis, am pierdut momentul. După câteva săptămâni, eram de data asta la McDonald's. Asta nu înseamnă că noi mâncăm numai acolo. Așa s-a întâmplat, ok? Tot la ecran și tot dădeam și tot fetele lângă mine și la un moment dat apare unul. La fel, nu era același. Tot așa, un pic negricios, așa, mi-e foame, dă-mi și mie mâncare. Și eu zic, acum le arăt fetelor mele cum se face. Și spun, spune, ce vrei să mănânci? Se duce la meniu și ia cel mai scump. Hamburger? Cei mai mari cartofi și cea mai mare băutură. Nu știu cât, vreo 50 de lei aproape. Am înghițit-o și pe asta în față de fete, nu? Mă fac eu de râs acum. Da, sigur, și când să dau plată, zice, scuzați-mă, ce? Mai am un frate cu mine. Și ăla apare de după colț, pac, ghiciți ce și-a comandat ălalalt. Același meniu cel mai mare și eu am zis, băi, asta este, 100 de lei m-a costat azi, lecția asta fetelor. Dar am să o fac. Eu nu vorbesc despre momentele astea. Nu vorbesc despre a face un bine de genul ăsta. Nu despre asta e vorba. Nu de că Iisus spune pe săracii veți avea întotdeauna cu voi. Și eu vorbesc să fie așa de conectat cu cerul încât în momentul când îți vorbește Dumnezeu să se vadă că ceea ce faci tu vine de la Domnul. Să se vadă, să recunoști momentul. Nu poți să spui că ești călăuzit de Duhul lui Dumnezeu și să pierzi momentele vieții tale. Momentul de a spune cuiva despre Hristos. Momentul de a face un bine celui de lângă tine. Știi că pentru a ajunge la inima vecinului tău, va trebui să-i mai tunzi iarba din când în când. Mai ales că tu ai mașină și el n-are. Pentru a ajunge la inima vecinei tale, va trebui câteodată să-i mai duci o ciorbă sau o prăjitură. Pentru că așa ajunge acolo. A, voi nu mâncați ciorbe aici, sori. Ce mâncați voi? Trebuie să recunoști momentul. Care este momentul pe care Dumnezeu l-a decis și tu trebuie atunci să mergi? Maniera ta, momentul tău și, în final, mesajul nostru. Mesajul nostru. 1 Petru 3 spune așa, fii mereu pregătit să dai un răspuns tuturor celor care îți cer și să le dai motivul speranței tale. Pentru că oamenii se vor uita la tine că e pandemie, că e război și vor vedea că tu nu te comporți ca ceilalți. Și în momentul respectiv tu trebuie să ai răspunsul. Tu trebuie nu să-i dai nu știu ce citate din Apocalipsa pe care nici tu nu le înțelegi bine. Că dacă le înțelege, nu le-i da. Ci trebuie să-i dai mesajul care să-i arate despre speranța ta. Să-i arate despre Iisus. Eu am un grup de mentorship în care chem tineri în
ce văd potențial în ei. Băieți care văd că Dumnezeu îi va folosi și la 3 luni, durează circa 3 luni grupul de mentorship, îi aduc pe alții. Și primul lucru pe care îl fac când ne adunăm, suntem 12-15 oameni, primul lucru pe care îl fac, le spun fiecăruia să spună mesajul sau mărturia, cine sunt eu în 3 minute. Cine sunt eu în 3 minute? Sunt unii care spun, au, 3 minute îmi trebuie numai pentru introducere. Da, dar în societatea noastră oamenii nu mai au mai mult de 3 minute să-ți dea. Pentru că attention span sau atenția distributivă este foarte limitată datorită mediei, tuturor resurselor, la tot ce se uită societatea noastră. Oamenii nu mai au timp de povești. Și noi trebuie să ne condiționăm și să avem mesajul nostru pregătit pe care putem să dăm în 3 minute. În 3 minute poți să stai la coadă la pâine, în 3 minute poți să aștepți să vină autobuzul sau tramvaiul, în 3 minute poți să stai la dealer să-ți aștepți să-ți iei mașina de la mentenanță, în 3 minute trebuie să spui povestea ta. Cu toți oamenii cu care interacționezi zilnic, atenție, dacă nu o ai pregătită, îți va lua 3 minute numai să faci introducerea. De asta pe fiecare în parte îi pun și cronometrez. Ready, go, start. Și începe. În 3 minute trebuie să-mi spui cum te cheamă, de unde vii și ce a făcut Dumnezeu în viața ta. 3 minute. Atât. Societatea nu mai are timp de mai mult. Oamenii din jurul tău nu mai au timp de mai mult. 3 minute. Te duci acasă, îți pui cronometru, stai în oglindă și începi să spui cine ești. Și atenție, nu contează dacă ai 70 de ani. Povestea ta pe scurt poate încăpea în 3 minute. Am fost păcătos și Hristos m-a mântuit. Am fost legat și El m-a dezlegat. Dumnezeu a făcut lucruri mari în viața mea. Pentru a fi eficient, trebuie să ai mesajul tău, mărturia ta, în 3 minute. Auziți ce spunea Pavel în 2 Corinteni 5? Căci dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Cele vechi s-au dus, iată, toate lucrurile s-au făcut noi și toate lucrurile acestea sunt de la Dumnezeu, care ne-a împăcat cu El prin Iisus Hristos și ne-a încredințat slujba împăcării. Când am înțeles mesajul ăsta, am fost complet demontat, făcut bucăți, pentru că am înțeles că Dumnezeu ne-a încredințat nouă mesajul împăcării. Nu este altcineva pe pământ. Pentru neamul românesc, în Cluj, în Florești, nu este altcineva decât voi. Pentru Iași nu este altcineva decât noi. Așa trebuie să vedem, atât de serios trebuie să o vedem. Că dacă spunem, mai sunt care fac, mai stăm, ne mai odihnim puțin. Acum e prea cald, mâine e prea frig, acum n-am timp, mâine am prea mult timp. Nu. Slujba împăcării este la noi. Mesajul pe care trebuie să-l transmitem nu este ceva extern, ci este ceea ce este parte din noi, este din ADN-ul nostru. Ceea ce a făcut Iisus în viața noastră este lucru care strigă cel mai mult în ființele noastre, în viața noastră. Orice altceva este pierdere de vreme. În primul rând trebuie să mă concentrez pe mesajul meu, să văd ce a făcut cu adevărat Dumnezeu. Am eu o mărturie care face sens. Am eu o mărturie care arată pe Hristos strălucitor și pe mine cel care am fost nevrednic și ridicat de El. Pentru că dacă nu o am, acum este momentul să o găsesc. Acum este momentul să mă apropii de Dumnezeu. Acum este momentul să vin înaintea Lui cu pocăință. De ce întârzie Dumnezeu? Dumnezeu nu întârzie. Eu m-am lenevit. De ce întârzie Dumnezeu și nu vin trezirile acelea pe care le așteptăm de ani de zile? Cum a fost în anii 70, în Cluj, pe vremea aceea, când se pocăiau oamenii și se vindecau și săreau din căruțul cu rotire. De ce? Dumnezeu este același. Dumnezeu nu s-a schimbat.
Duhul Sfânt al Lui este Duhul care dă viață și astăzi. Numai că noi, fiecare dintre noi, avem această slujbă a împăcării. Și dacă îmi doresc ceva astăzi, este ca fiecare de aici să-și înțeleagă oicas, să-și înțeleagă sfera de influență. Deja ai ceva persoane pe care le-ai reperat în minte? Mai important decât persoanele acelea, prinde-L pe Dumnezeu. Femeia cu scurgere a spus: nu mai să mă ating de poala hainei Lui. Asta e tot ce-mi trebuie. O credință focusată pe ceva. Sigur că programele, conferințele, toate sunt bune, dar nu sunt suficiente. Pentru viața ta personală, cel mai important lucru acum este să te atingi de El, este să experimentezi prezența Lui. Și ascultă-mă, vorbeam mai devreme de un moment, de un moment special, de un moment pe care Dumnezeu l-a hăruit, l-a hărăzit. Ăsta este momentul. Ăsta este momentul când tu iei decizia să ieși din lentoare, să nu mai pasezi vina. Și este momentul când stai în prezența Lui și spui: Doamne, ai dreptate. Ca de obicei ai dreptate. Oamenii din jurul meu, oamenii de la lucru, de la școală, oamenii care sunt în sfera mea de influență, care poate habar n-au de credința mea, oamenii aceia sunt responsabilitatea mea. Ăla pe care am putut să-l ridic și nu l-am ridicat. Ăla căruia am putut să-i spun un cuvânt bun și nu l-am spus. Fata de la școală pe care am văzut-o că se duce din ce în ce mai rău în droguri și nu i-am spus nimic. N-am ridicat-o. Dar ăsta e momentul meu. Pentru că mijlocul nopții se apropie. Și la mijlocul nopții chiar și cel rănit va trebui să strige de bucurie. Pentru că Domnul vine și nu zăbovește. Haideți să ne ridicăm înaintea Domnului. Ascultă-mă bine, puteam să mai predic 10 minute, crede-mă. Puteam. Puteam să spun lucruri frumoase, să te ameninți cu versete biblice. Puteam să fac multe lucruri, dar ce-mi doresc cel mai mult în dimineața aceasta este ca fiecare de aici să ia o decizie. Unii, cum au auzit, trebuie să iau o decizie ca în sfârșit să-L urmeze pe Dumnezeu. Indiferent care ești aici, în inima ta să spui așa: Doamne Iisuse, Tu ești singura mea șansă. Doamne Iisuse, am spus că Te urmez, dar de fapt eu nu Te urmez, sunt departe de Tine, gândul meu este în altă parte. Doamne Iisuse, am nevoie de Tine acum. Te recunosc ca Domn. Sunt alții care au făcut lucrul acesta, dar au trecut multe momente pe care nu le-au reperat, nu le-au fructificat și ăsta este clipa, este momentul când vii înaintea lui Dumnezeu și spui: Doamne, vreau un reset. Acum apăs butonul de reset. Vreau să fac ceea ce Tu m-ai chemat să fac. Tu mi-ai dat un dar. Ascultă-mă, Dumnezeu nu ne-a chemat numai să fim mântuiți, pentru că dacă scopul suprem era mântuirea, când am intrat în apa botezului, când am ieșit, ne eram răpiți și noi la cer ca Ilie sau ca Enoch. Nu. Sigur, mântuirea este lucrul crucial, dar Dumnezeu ne-a lăsat pe pământ, încă trăim, încă respirăm, ca să lucrăm pentru El, ca să zidim împărăția, ca să vorbim lucrurilor, să vorbim oamenilor despre lucrurile puternice, minunate a lui Dumnezeu. Dumnezeu nu întârzie niciodată. Noi suntem cei care ne-am lenevit, ne-am mulțumit cu mediocritatea, cu căldicelul. Și astăzi Duhul lui Dumnezeu vine și îți spune, în dreptul fiecăruia, ăsta e momentul tău. Momentul când tu te trezești la realitate. Momentul când decizi să-L urmezi pe El, indiferent ce circumstanțe vor fi. Momentul când înțelegi că ai primit o chemare și ești în locul care trebuie și ai toată puterea
necesară să faci ceea ce trebuie să faci. Fiecare biserică locală are tot ceea ce îi trebuie, că e vorba de resursă financiară, spirituală, emoțională, toate sunt acolo, pentru că biserica este biserica lui Hristos. Orice familie care urmează pe Dumnezeu are toate resursele financiare, emoționale, spirituale, să-și ducă familia până la capăt. Dacă avem un minus undeva, este pentru că noi ne-am luat ochii de pe Iisus. Și dimineața asta este momentul focusului. Momentul când ne reglăm ținta. Momentul când ne uităm la El. Vreau ca Domnul să-ți arate acum sfera ta de influență și acolo unde trebuie să acționezi. Domnul vrea să te ajute ca prin tine să schimbe lumea. A schimbat-o prin 12. Ha! Poate să o facă și astăzi, prin cât suntem aici. A schimbat-o printr-un pescar, printr-un vameș. Poate să schimbe și printr-un doctor, asistentă medicală, electrician, șofer, care ești tu aici, nu contează. El poate să facă lucrul acesta și printr-un elev, și printr-un adolescent, mai ales printr-un tânăr care este plin de Duhul lui Dumnezeu. Așa că în momentele următoare, aș vrea să ne pregătim să cântăm o cântare. Încântarea este momentul care ne pregătește pentru întâlnirea cu Dumnezeu. Cântarea aceasta să fie o meditație sfântă la adresa lui Dumnezeu și o rededicare în brațul Lui. Da, poți să te dedici Domnului și la 70 de ani. Nu este prea târziu. Da, poți și la 13. Nu este prea devreme. Poți, atâta timp cât înțelegi despre ce este vorba, poți să faci lucrul acesta. Astăzi poți primi nu numai iertarea, ci și restaurarea. Astăzi poți primi nu numai un sens al misiunii, ci și puterea să o aduci până la capăt. Astăzi poate să fie prima zi din restul vieții tale în ceea ce privește misiunea pe care ți-a încredințat-o Dumnezeu. N-ai resurse? Îl slujești pe Cel care are toate resursele. N-ai putere? Îl slujești pe Cel care a spus: am toată puterea în cer și pe pământ. N-ai pornire? Ha. În tine trăiește Cel care are toată puterea, Dunamisul, Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, care nu este numai un eter, numai un vânt, ci este Dumnezeul Creator. Binecuvântat să fie numele Său. Haideți să cântăm.